Spring camps. Ce faci, Bobby? Bine. Tu ce faci? Oh, uite, m-am cocoțat în pomul ăsta. Văd că te-ai cocosat în pomul ăsta. E foarte arătos acest pom, să știi. Dar, nu e arătos deloc. Pentru că nu are frunze deloc. Anul trecut pomul ăla avea o grămadă de frunze. Ah, da? Nu știam. Ai uitat, Bobby. Tu uiți orice. Ok, și acum ce facem în pomul ăsta? Stăm și vorbim una la alta. Natalia, vezi ceva interesant aici? Păi, nu prea. Văd interesant că e vreme frumoasă afară. A plouat toată ziua. Ba nu, n-a plouat azi. Oh. Poate ieri. Da, și tu ești uitucă. Hei, am găsit o idee. Ce idee? Ce idee e asta? O idee super! Aproape am reușit să mă concentrez. Ei, cum a fost? O idee oribilă. Haide, recunoaște, ți-a plăcut. Ba nu mi-a plăcut, deloc. Mă așteptam să spui asta. Ești maimuță? Nu, dar escaladez copaci. Nu e deloc amuzant. Știu că nu e amuzant. Nu mai face pomul să se bălângănească. Să se bălângăne. Nici nu știi să vorbești englezește. Ce faci? Tu, eu bine, tu? Ta-da! Acum sunt mai ușor de văzut. Ești cu capul în jos. Știu că sunt cu capul în jos. Tocmai asta și spuneam. Sunt cu capul în jos. Bobby, ai niște idei extraterestre, mă uimești. Ai făcut o rimă. Nu-i așa, Natalie? Ai făcut o rimă. Ai făcut o rimă. Ai făcut o rimă. Uite, mă ia vântul. Da, te ia vântul, știu că e vânt afară. Interesant, nu-i așa? Deloc. Și ce vrei să facem? Ce vreau să facem? Păi, vreau să facem ceva interesant. Interesant în legătură cu ce? Că nici nu știu ce e mai interesant de atât. Într-un copac. Să ne dăm jos, asta e interesant. Of, ai niște idei de mă lași mască. Nu e așa? Nu e așa că Natalie vă lasă mască?